Poveste pentru toți nepoții mei. Fata fără mâini. A fost odată un morar care o dus-o tare bine, dar de o vreme nu știu ce s-a întâmplat, că nimic nu-i mergea. Abia avea săracul ce să mănânce de pe o zi pe alta. Și într-o zi s-a dus la pădure ca să taie lemne pentru foc și odată i-a apărut în față o arătare de om pe care nu mai ai văzut-o. Hei, de ce te chinuie să tai lemne? Dă mie ce ai în spatele morii și te fac bogat, că nu o să ai nicio problemă. Ce să am eu în spatele mării? Am un măr. Bine, mă, ți-l dau și gata. Dar fii atent, că peste 3 ani vii să-mi dai ceea ce mi se cuvine. Bine. Bun. Să duci acasă. Când ajungi acasă, ce vorbești nevasta tare spirată? Măi, bărbate, ce s-a întâmplat? Uite ce au venit numai pachete, numai bani, numai bijuterii, numai de toate. Ce-i cu toate acestea? Ce se întâmplă? Păi mi-a spus cineva că mă face bogat dacă îi dau un ceam în spatele casei. Și în spatele casei ce avem, mă? Wow, bărbate, ce ai făcut? Ce ai făcut? Că în spate era fata noastră mătura frunzele pe acolo, fata era acolo. Stă omul să gândește ce să facă. Păi acum, asta o fi, ce o faci? Și fata asta era cu minte, frumoasă, credincioasă, făcea de toate, dar în primul rând se ruga la Dumnezeu și colabora cu Dumnezeu. Și fata aceasta întotdeauna avea grijă să fie foarte, foarte curat și prin casă și peste tot. Și într-adevăr, după cei 3 ani, vine acel moș altul decât Lucifer, necuratul, cum vrei să-i ziceți, care vine și spune, hopa, când se uită ce, nu se poate apropia de fată nicicum. Pentru că fata avea mâinile curate, mâinile spălate, băi seama, era lucrarea lui Dumnezeu care avea grijă de ea. Fii atent, leagă-i mâinile și nu-i dea voie să se spele, că nu mă pot apropia de ea. A doua zi, ce să facă morarul? Îi explică fetei, fata ta, te uită, dacă nu te ia pe tine, mă ia pe mine și ca să vezi ce părinte, în loc să se ducă el în locul fetei, îi trimite fata. Fata, tătucă, dar să știi că eu fac tot ce zici tu, tot ce faci tu, că eu te iubesc, dar eu nu vreau să mor tu. Și, bineînțeles, că o îi leagă mâinile, a doua zi când vine, ce vorbește? În timpul nopții, fata a plâns săraca și cu lacrimile ei și-a spălat mâinile. Băi, ți-am spus să-i tai mâinile, să nu se mai spele, că nu pot să fac nimic, nu pot să iau. Și, văzând că n-are încotro, îi spune fetei, fată, uite, n-am ce fac, tată, fă cum vrei tu și... Bun. Noaptea, bineînțeles că fata plânge cu amar și pe cioatele de la mâini care au rămas, pică lacrimile ei și nici de data asta nu poate să-i facă nimic. Și atunci ăsta turbat pleacă, că nu a reușit să facă nimica și pleacă. Și atunci morarul își cere iertare de la fată și vrea să o ierte și tată, aici nu mai este locul meu pentru că tu ai preferat bogăția în locul meu, așa că mă duc să-mi încerc norocul. Și pleacă și își leagă cele 2 bucăți de mâini care erau tăiate și le pune în spate și se duce. Și merge, și merge, și merge și într-o noapte ajunge lângă o grădină. Mamă, dar ce grădină! Cu mere, cu pere, cu tot felul de bunătăți acolo, dar era înconjurată grădina asta de un șanț mare cu apă și nu putea ajunge acolo. Ce să facă biata fată? Era foame, era frig, ce să facă? Să roagă la Dumnezeu ca Dumnezeu să aibă grijă de ea. Și atunci Dumnezeu trimite un înger, îngerul desparte apele, o ia de mână, fata trece dincolo și vede un păr minunat. Să uită ce să facă și așa cum era foame, se întinde săraca cu gura, prinde o pară, o mănâncă, după care mulțumește Domnului și merge și se odihnește. Pasnicul, normal că a văzut, dacă n-a văzut că este înger, a crezut că este o nălucă. Și dimineața când vine împăratul, se uită și vede că lipsește o pară. Ăsta l-avea numărate pe toate. Și pasnicul îi spune, uite ce a venit un duh din cerul, a venit ceva în alb, a venit o nălucă, nu știu ce a venit, că a mâncat o pară. Nu te cred.
Dar împăratul se pregătește și seara următoare se pregătește acolo și vine și el și pașnicul și mai cheamă și popa cu el, că dacă o fi ceva, să reușească să-l salveze. Și într-adevăr, fata iese, vrea să întindă din nou după o pară să o mănânce și popa întreabă: hei, cine ești? Vii din cerul, vii de sub pământ, ce cauți? Ce dorești? Ești făptură omenească. Vai de mine și de mine, sunt o fată necăjită, toată lumea m-a părăsit, numai Dumnezeu nu, și sunt aici și mi-e foame și, vai de mine, când o vede împăratul, se uită la ea, vede că are suflet așa de bun și o duce la palat. După o vreme, ce vorbești, nimica, o ia de nevastă. Și se întâmplă, ca întotdeauna câte ceva, că împăratul trebuie să plece la război. Și îi spune la mama lui: ai grijă, grijește-o cum ce poți și mie să-mi trimis scrisoare ce s-a întâmplat. Într-adevăr, n-a trecut multă vreme, împărăteasa naște o mândrețe de băiat. Se mândrea și mama și bunica. Vai, ce bucurie! Și atunci împărăteasa mamă trimite un soldat să-i ducă veste la fiul său. Ca întotdeauna, ăsta doarme, necuratul se duce repede și schimbă scrisoarea și îi spune că da, de unde? Că împărăteasa a făcut ceva ce nu-i deschis, că a făcut un băiat urât și că, hai de mine. Bătrânul, când aude împăratul, ce să zică? Asta este situația, dar nu-i nimica. Și trimite înapoi vorbă că să grijească de fată, să grijească de băiat, până când se întoarce el. Din nou, ăsta schimbă scrisorile și spune: nu, să fie luată împărăteasa, să fie omorâtă și ea și băiatul ei. Beata femeie, cum să facă așa ceva? Cum să... Nu poate. Și trimite din nou scrisoare la băiatul ei. Bă, dar ce ai pățit? Cum? Că e așa? Ăsta schimbă scrisoarele și, pe urmă, n-are ce face și îi spune: fata mea, eu nu pot să fac ce spune împăratul, dar fă bine și ia-ți copilul și du-te unde vedea cu ochii, că aici nu poți să stai. Și, bineînțeles că își ia copilul în spate, că mâini nu putea, și se duce și merge și ajunge la o pădure pe care nu mai fusese nimeni de multă vreme și acolo era o căsuță pe care scria: aici trăim cu toții în pace. Și beata fată la ușă, deschide ușa, așa apare o fată frumoasă, tânără, care spune: bine ai venit, împărăteasă! De unde știi că sunt eu împărăteasă? Oho, sunt îngerul Domnului care a fost trimis să vegheze asupra ta și asupra copilului tău. Și, bineînțeles că, după o vreme, împăratul s-a întors de la război să vadă soția și băiatul, la care mama alea: băi, nu ți-e rușine, bă, tu ai scris așa, ai făcut așa, să o omorâm, să o facem, să o dregem. Mamă, dar nu eu am făcut, nu e adevărat. Ce să fac acum? Treaba era făcută. Și la un moment dat, împărăteasa mamă, cât vede cât se chinuie fiul ei: dragul meu, stai liniștit că n-am putut să o omor. I-am dat numai drumul să se ducă. Și când aude împăratul, se duce și o caută și cutreieră toată lumea. Timp de 7 ani n-a rămas nicio peșteră, nicio gaură, nicio colibă. Peste tot a căutat și n-a făcut nimic altceva, numai să o caute. Și după o vreme ajunge exact în pădurea aceea. Vezi că Dumnezeu a văzut bunătatea din inima lui. Și la fel vine fata și îi spune: bine ai venit, mărite împărate, ce cauți pe la noi? Ce împărat, de 7 ani cu trăier lumea ca să găsesc soția mea și copilul nostru. Și îi dă să mănânce, îi dă să șadă la masă, de el nu vreau. Vreau neapărat să-mi găsesc soția. Și, văzând aceasta, îi spune: du-te și vezi care e situația în grădină. Și când se duce în grădină, ce să vadă? O mândrețe de copil și o mândrețe de femeie. Și băiatul se uită. Mamă, a venit tata. Taci, copilul mami, tata nu e aici, tata a murit în război, tata nostru este în cerul, tata tău e acolo. Și, bineînțeles, că la un moment dat se arată și când se uită, o vede.
Da, dar împărăteasa mea este aceea care n-avea mâini. Femeia asta are mâini, femeia asta e normală, femeia asta e așa. Și se întoarce îngerul și îi spune, da, este soția și copilul tău, este copilul durerii. Uite aici, ăștia sunt mâinile de argint pe care le-ai făcut tu când erai împărat. Dar, pentru că soția ta a fost credincioasă, Dumnezeu a avut grijă de ea și acum a grijă și de tine. O, ce bucurie! O, ce bucurie că eram tare, tare necăjit. Și astfel, cei doi s-au întâlnit, au fost tare, tare bucuroși, au mulțumit lui Dumnezeu și au venit înapoi la împărăteasa mamă care i-a așteptat, s-au bucurat cu toții și așa o veselie a fost, așa o veselie a fost, că până la urmă s-a întâmplat ca un motan care era acolo să fie călcat pe coadă în timpul bucuriei și săracul a venit la mine ca să pot să-i bandajez coada. Și uite așa am aflat povestea. Noapte bună, copii!